iar astăzi ajung un nou episod din Free for All. Da, mă uitam să văd dacă filmez. Ok, și am pornit și melodia asta pe care chiar nu știu, e un playlist de la No Copyright Sound. Da, de data asta jucăm pe un server mai nou, Swish. O să las IP-ul în descriere și da, haideți să intrăm. De data asta jucăm și pe 1.7 ca să putem face block hit. Ok. Este un server foarte fain. Ok. What? Un piece. Șmecherelul ăsta. Nu, și știu că și în spate ești tu aici, așa că da, am murit. În fine. Înainte am avut kill streak de 21. Wow. Serios. Da, asta înseamnă spin-ul, se pare. Oh, nu! Cred că tipul ăsta are hack. Nu știu, m-a bătut cu... Wow. M-a bătut cu 0 inimi, dar în fine. Da. În această zi nu avem niciun subiect de discutat. Ah, nu! Știu că vrei tu să mori, mi-ai spus tu mie la ureche. Hai, block hit. Hai, așa. Bun. Nu! Mai nu! Mai! Oi! Yes! Da. Pare rău că nu joc cu Flintusil, dar... Cel puțin așa mi se pare mie, nu știu dacă o să se vadă pe filmare că nu joc cu Flintusil, dar... Na, adică eu nu prea joc în momentul de față, fiindcă sunt foarte multe slaburi pe aici și... Știu sincer dacă... Se pune foc pe aici, pe slaburi. Ok... Nu! Nu, ce fac? Ce fac? Dar e ok. Da. Hai să găsim și pe cineva, cred că ar fi mai frumos. Ok, uite aici, doi candidați la pieire. Chiar 3 cu acest spammer, retard, nu știu cum se spune. Ok. Da. Jucăm pe 1.7, nu știu dacă am mai spus. Cu textura de gus. Ok. Wow! Lol, ce scheme. Și facem block hit ca niște jegoși. Numai că dacă e server de 1.7, de ce nu... Hai teleporta. Ok, anti-cheat. Da, sunt destul de puțini hackeri aici. Scuze că nu vorbesc, dar mă concentrez. Nu! Dacă lua tot tipul ăsta mă ram un pic. Haide. Nu, mi-a scăpat mouse-ul din nou într-un fel. Dacă l-am bătut și de data asta, nu! Mai! Ok, hai că a murit. El, nu eu. Ok. Kill streak de 5. Foarte puțin, dar e decent. Adică decât să nu avem deloc. Am puțin lag, nu știu exact câte frame-uri am de 150. Cred că imediat o să-mi dau grafica pe asta, dacă am timp. Ok, și asta pe 4. Bun, cum e mai bine. Chiar dacă prind cam același frame-uri. Oh, smash frumos. Hai repede să-l batem pe boss-ul ăsta când e low și am luat și gold apple-ul ăsta. Wow, nu știu de ce m-am băgat sincer în el. Da, aici dacă prinzi o săgeată, ți-o dă înapoi. Mi se pare o idee super genială, da. Hai, numai să-l mai batem și pe băiatul ăsta, care crede el că ne poate bate, doar crede. Wow, cum am putut să intru în prostia aia de... Hai, crezi că ne bați, mă? Crezi că ne bați? Sau mă bați, de fapt că eu... What the fuck? Iar mi-a scăpat mouse-ul din mână, sunt cam transpirat. Acum am venit și eu de la școală, da. Da, e bine. În sensul că... Na, uite, nu joc și eu ca un ablet de la joc. Wow! Tipul ăsta pe care mă aflu că... Nu, individul... Ăsta super șmecher! Nu! Nu, plus. Hai, acum pe... Ia, hai să vin. Nu mai să vezi ce... Da, eu să vă dau la amândurora. La amândurora, wow. Poate amândurora, da? Da.
de o asociată, dar ok și asta. Killstreak de 9. Nu, așa frumoase sunt artificiile astea cu steluțe. Nu. Are avantaj mare, că eu am luat full damage. Avantajul lui... Oricum, m-a bătut, recunosc. M-a bătut și oricum cred că mă bătea și așa. What? Tipul ăsta joacă bine, numai că mai vine alt om din spate. Și nu mai am ce le face sau... Vin alți oameni la clean-up, asta e foarte, foarte enervant aici. Serverul ăsta, am văzut că e standard. Nu, Gapple-ul! Vai! Nu! Nu! Tu dacă... Nu! Tu nu mai să nu iei Gapple, că tipul ăsta joacă bine. Sau, wow! Foarte bine! Chiar foarte, foarte bine! Nu! Nu! Ce-am făcut? Ce-am făcut? Hai că ne băgăm eu, fiindcă-i block hit. Wow, ăsta da bulan. Haideți să-l batem și pe băiatul ăsta, chiar dacă suntem destul de low. Destul de low în 7 inimi. Dar e ok. What? Știu, pe 1.7 parcă nu poți să dai prin hituri. Bine, e logică, e 1.7 versiunea super șmecheră. Wow, jucător profesionist ăsta, da. Da, ia uite-l. Ăsta, da. Ăsta e player de la foarte, foarte bun. Tryharder jegos. Hai mă, că îți dau și ție acum. Nu! Mai! Wow, zici că am hack, frate. Sincer. Nu! Ah! A scăpat chiar atât de low. Și acum o să-mi spameze, fiindcă... Da, el joacă super bine, se pare. Haide, mă! Adică chiar atât de jegos să fii, frate. What the fuck, ce melodie e asta? Ok, eu reclamă, dar o să treacă imediat. Bun, cred că s-a dus. Wow! Genul ăsta de oameni nu îi suport. Adică se bazează numai așa. Pur și simplu parcă nu pot ei să joace și joacă ca niște jegoși. Uite! Măcar cred că l-am omorât că m-a luat în zării. Nu! Tu! Rect! Dar, după cum știți, bine sunt... Bă, da, încă... Pare rău că n-am mai pus videoclipuri de ca timp, dar nu știu de ce îmi pare rău de atâtea lucruri, dar totuși... Adică, eu nu zic că era mai ok să pun videoclipuri mai multe și prostii, dar acum a început și școala. Imediat o să vină și tezele, dar după ne scăpăm, vine vacanța de vară. Abia aștept. Ok. Păi, da, hai că mai facem și noi un kill și... terminăm și noi aici acest episod. De fapt, până murim. Și ne băgăm YOLO. Ca să murim cât mai repede, vezi. Hai mă, tu trebuie să mori, că am ciudă pe tine. Nu, au droduri. Cred că e de la melodie. Wow. Da, și genul ăsta de player trebuie eu să mor. Genul ăsta de jegoși, uite. Hai mă, mai fugi mult. Așa. Trebuie și noi să murim până la urmă, nu? Nu, hai să vedem cum o facem. Wow. Wow, serios, el acum s-a dus sus. Wow, deci chiar wow. Mă, nu mai juca ca un jegos. Oh, frumos boost. Ok, aici cred că sigur o să mor. Fiindcă ei-s doi, tipul ăsta dă foarte ciudat și da. Deci... Bun, deci, cam atât a fost cu acest episod. Eu am fost Raul, iar noi ne revedem data viitoare. Bye!